Pe site-ul lui Ion Cogea eu nu pot să scriu pentru că mi se șterg automat comentariile. Iată, am vrut să scriu aici, să răspund, când un lingvist care semnează G se vede că e lingvist după felul în care scrie. Zice că limba română este și rămâne o limbă romanică. Puteți să dați mai ușor filmul și să citiți ce scrie el aici. La sfârșit de tot, el zice, în concluzie, nu sunt foarte multe cuvinte dacice în română, iar acelea în care sunt au fost adaptate tiparului romanic. El e convins că e un tipar romanic, dar n-a demonstrat nimic și nu ne spune cum au fost cuvintele în limba dacă și cum au fost ele adoptate. Doar afirmă. Nu poți să-i spui ceva, că nu poți să scrii acolo. Cogea șterge automat toate postările, sau aproape toate. Iar la sfârșit trântește o măgărie, zice, pot face spume la gură bahadârcele astea dacopate, adică unii ca mine. Dar limba română este și rămâne o limbă romanică. Spune el apăsat, într-un fel de a se exprima ofițeresc. Și așa, mai peste tot, scriu numai ei, adică latinomanii ăștia înrăiți. Eu pot să le spun că într-un loc în care toți gândesc la fel, înseamnă că nimeni nu gândește prea mult.